Se preconizează că Donald Trump nu recunoaște alegerile în România. Gravă soartă v-ați votat. Gravă soartă v-ați votat. Nici după 8 ore după ce s-au gătat alegerile, deja au cotropit. Toată țara e plină de tancuri, de mașini, de tot transportă ca handicapații peste tot să meargă să înceapă să facă război. Grea soartă v-ați votat. Doamne ferește. Aia la știri nici n-o gătat ăla de vorbit și deja taxele și impozitele sunt barosane. Bă, îți în drum spre lucru. Mi-e sile de ce văd pe la televizoarele alea. Sile. Și nu v-ați deșteptat, frate. Asta e. Hai, o zi bună, să fiți sănătoși și Doamne ajută să fie bine și pentru noi și pentru voi, da? Doamne ferește.